Înainte să începem acest videoclip, vreau să fac o sponsorizare la Draculas. Un youtuber foarte fan care îmi place foarte mult, face niște videoclipuri șmechere cu Garry's Mod și mai filmează din când în când cu Boosted Command, adică în VR. Stai să vă arăt, uite, mai postează din când în când cu Boosted Command în VR. Deci asta. Gata băieți, stați așa că acum aterizăm. Mai filmează Garry's Mod cu băieții. Liniște în sala de justiție, îl avem aici pe domn. Aici sus e Boosted Commando și asta vă sponsorizarea. Următoarea sponsorizare este de la Boosted Commando, tot acela care v-am zis de mai înainte cu Draculajul, nu-ți plătiți să fac reclamă. Așa că nu puteți câni pe mine. Următoarea sponsorizare este de la Lamanach. Tot cu Boosted Commando, sper că ați înțeles. La Cutacu, de ce să vă pun? Dragul, de ce să vă pun, fiindcă nu mai postează de 2 luni. Luca LM2, de ce să vă pun, fiindcă nu mai are canal de YouTube. S-o șters, nu mai are. Focă, de ce să vă pun, în primul rând, că postează foarte greu, uite. A durat 8 luni să fac un nou video. Ultimul care știu eu a fost ăsta. Nu ăsta, ăsta a fost ultimul care știu practic, uite ce frumos e. Dar hai să-i facem și un sponsor la Focă VR. Un youtuber foarte fain după posturile mele și îmi place foarte mult de el. Eu vă zic să vă uitați la el, că face un content foarte șmecher. Ok, salutare oameni, marș. Salutare oameni, eu sunt Bogdan și bine v-am regăsit la al doilea episod de Școala Invers, sezonul 1. Mai e cineva care și-a făcut tema? Mai e cineva care și-a făcut tema? Mai e cineva care și-a făcut tema? Da. Mai e cineva care și-a făcut tema? Da, Mota. Bă, cu zbor glumele, amenințările și drumurile, uite ce-au făcut-o, bă! Aoleu, stai să vezi acum. Cine a zis să ridice mâna în acest moment? Spune că ai zis tu, că altfel spunem noi. Da, poate nu v-am făcut prezentările. Ele sunt părâcioasele clasei. Nimeni nu vorbește cu ele. Astea două sigur o să rămână nemăritate. Și eu o să le articulez de fiecare dată când le prind. Fiți pe fază. Ia spuneți voi. Domn profesor, Radu a zis. Încă de și ăla. Ți-a trebuit să-i zici, eu ce să-ți fac? Bă, gata, spune-i tu că altfel zic eu, frate. Nu, e groasă, gata, s-a îngâșat glumă. Gata! Lucrare! Bă, dar cum Toată lumea scoate-ți o foaie de hârtie. mai și Aoleu, bine, treaba tati, chiar la e doilea groasă. război Tot ce mondial. sper e să nu mă omoare colegii în pauză. Liniște! Că vă pun 10 la toată lumea. Scrieți numărul 1, numărul 2, numărul 1, numărul 2. Poate prind pe cineva că schimbă numărul. Auziți, adică nota 4 e una din cele mai bune note și nota 10 e una din cele mai rele note, fiindcă vă dați seama, școala invers nu e toarsă cu invers, dar invers nu e făcut așa. Aici înveți să te joci, nu trebuie să scrii răspunsurile corecte și alte porcării. Aveți la dispoziție 20 de minute. Poate prind pe Brunu că nu copiază, că-l dau afară. Ăsta chiar nu glumește. Eu am încercat de vreo 2 ori să copiez și de fiecare dată m-a prins. Zici că are binoclu în loc de ochi. Adică aici ai voie să copiezi, dacă nu copiezi ești bătut. E a doua oară când mă uit la tine și nu copiezi. Dacă te mai prind odată, te dau afară. Ia mă, copiază de pe asta.
Frosă, tu ce faci acolo? Ce să fac, domn profesor? Copiez, rup, copiat în două. Că și așa am două cutii de plujii. Tu ce faci aici? Nu înțelegi că dacă nu copiezi te dau afară. Hai, ieși, nici nu discut. Hai, da! Ăsta s-a apucat de învățat. Bine, amarițe! Hai, liniște! Mai aveți 5 minute. Asta da ce da fix. Bă, Da, cât va da la 2? 4. Ziceți, mă, zgârcitelor, cât va da la 2? Cât va da la 2? La 1? 7 le-a dat la 2. Hai, mersi, poate vă păsuiesc data viitoare. Nu, nu le-am dat. Cât să da la 2, mă? Pe cât să dea, mă, frate? 4 radical din 2. Păi cum, mă, că astea mi-au zis că dă 7? Nu e, mă, frate, 7, ești nebun? Asta ți-a dat răspunsul corect, ești nebun? Nu scrie asta. Sigur. Sigur, frate. Așa faceți, hă? Mi-ați dat răspunsul corect. E bine, te lasă. Lasă. Mersi, mă. Gata! Pixurile jos. Să nu cumva să nu încurcați numerele 1 cu 2. Sau ca... Sau care, că nu întâlnă. Doamne, dar ce frumos l-a arătat. Bă, da clopoțel din ăla care... O zi bună. Clopoțel din ăla care îl fac ăștia. În sfârșit s-a terminat ora, simt de parcă ar fi Alte- trecut 10 ani. Dacă ar mai ieși și el odată la pensie, bine ar fi. Tu știi ce salariu avea? Cred că nici ăia de la pensie nu i-ar da salariul la cerului. Amarițe, ăsta, da bine, mă. Ia ziceți, mă, cât va da la 2? Mie mi-a dat 7. Nu e bine, mă, frate, că ăsta e răspunsul corect, vă zic eu. Așa e, mă, așa e, nu e bine, că eu le-am întrebat pe alea din față și alea sigur mi-au dat răspunsul corect. Nu e bine 7, nu e bine. De la 1 cât va da, mă? Bă, taci, mă, tu ești atât de prost, nici pe unul nu l-ai făcut bine, drept de 1. Mai bine, mă, nebunule, dar la 4 cât va da, mă? Mie mi-a dat 2,3. Nu e bine 2,13, era 3,14, văd ce fratele nostru. Stați să vedeți să vină lucrările, că eu sigur iau un 3, voi cred că luați 10. Cum ce învățați de la profesori? Yeah, nigga. Da. Yeah, nigga, we on that. Cine-i domnișoara? Oare cine-i domnișoara? Modul cuceritor activat. Who cut off the lights? Fuck bitch niggas and coats, Obamas and Albert Pikes. Trust nobody. Chivalry's been dead. I was around the same time Adam didn't use his head. Now he's Cine asta, mă, frate? Că eu n-am mai văzut prin școală. Habar n-am, mă, frate, cred că o să fi mutat acum de curând. Băi, e frumoasă, eu mă duc la ea, frate, eu mă duc la ea. Unde, mă, să te duci, mă, tu nu vezi cum arăți tu și cum arată ea, ești nebun. Punem bani pe 50 de lei. Când mă duc la ea, aflu cum o cheamă și eu și Facebook-ul. Îmi pare că 100 de lei, că nu reușești. Uitați-vă la mine, uitați-vă. Hai, mă, să vedem. Că parcă vezi că vine o matahală de 42 de kilograme, de 1 milion de kilograme. Tu dacă ai fi în locul meu, ce i-ai spune? Scrie-mi la comentarii și ajută-mă să câștig pariul. Eu i-aș spune foarte prost. Îți dau 2000 de lei dacă... Firească spune. Da, ăsta e serial de acum 4 ani. Sau 5, sau am uitat număr. Nu mai știu nici să număr 4, da. Bine. Și eu nu am scris nimic, nu am scris comentarii, nu am scris nimic. Băi, eu la episodul ăsta i-aș da rota 7. Dacă m-aș lua pe mine, eu aș da rota 7. Ok, eu am fost Bogdan și vreau să vă zic la revedere. Uite.